Vă salut, stimați telespectatori, și la început doresc să vă transmit din suflet urări de an nou mai bun, cu prilejul primei emisiuni cu cărțile pe masă de la Nord-Vest TV din 2014. Invitatul emisiunii de astăzi este omul de cultură și scriitorul Voicu Șichet, pe care îl vom supune tirului încrucișat al unui dialog la care voi fi susținut de istoricul dr. Viorel Câmpean, un colaborator vechi de care mă leagă o sinceră și îndelungată prietenie. Vă salut și pe dumneavoastră, Voicu Șichet și Viorel Câmpean. Și noi vă salutăm și vă mulțumim pentru invitație. Noi vă salutăm, vă mulțumim pentru invitație. Transmitem și noi un an nou fericit tuturor sărmărenilor și colaboratorilor noastră, privitorilor de la postul de televiziune Nord-Vest. Multe și reușite emisiuni în 2014. Mulțumesc, Viorel, nu este cazul. Ar fi bine ca cei care ne privesc să ne și asculte în îndemnul nostru de a le sugera lecturi interesante, mai ales că privind retrospectiv, anul 2013 a fost unul bogat din acest punct de vedere. De fapt, ceea ce urmează să fie confirmat de tradiționala manifestare, anul editorial pe care an de an această instituție în care filmăm îl organizează cu sprijinul Consiliului Județean și ai altor colaboratori. Ca de obicei, țin neapărat să spunem că, sau să spun că, această discuție nu are un scenariu anume, fiind adeptul expresiei vorba, vorba duce, dar oricum eu vă propun să începem, îți propun, Viorel, să începem prin a face câteva referiri la activitatea de scriitor a lui Voicu Șichet. Și aș spune câteva cuvinte despre cartea pe care te și rog, Voicu, să o arăți în prim plan, din unul dicționarul de... Primul, da? Este o carte interesantă. Sigur că partea propriu-zisă de vocabular este deosebit de interesantă, dar am spus și cu alte ocazii, mai ales în discuțiile particulare pe care le-am avut cu autorul, că mi se par foarte interesante prozele care însoțesc acest demers, care dovedesc un talent de prozator indiscutabil, dar și sentimentele profunde ale unui născut și crescut în localitatea Tătărești, care mai are în suflet nostalgia acestor locuri. Și apoi, făcând un salt, desigur că această nostalgie stă și la baza volumului Cântări pentru ultimul drum, apărut în 2013. Deci, Voicu, cu șanse să fie lucrarea premiată la anul editorial. Dacă cineva se va gândi bine, dacă nu, nu asta a fost scopul pentru care am scris-o. N-a fost o sugestie, da, ci doar o speranță. O speranță, da. Bine, fi.
Sigur că premierea unor lucruri pe care le faci dă un pic de imbol să continui să... Îți cresc aripi. Îți cresc aripile și să continui. Dar, știi, mă gândesc întotdeauna, când vine vorba despre lucruri de astea, la ce spunea Marele Brâncuș, că important e să faci și să-ți placă ceea ce faci. Și în primul rând să-ți placă ție, celui care face treburile astea. Sigur că, Viorel, îți propun să stăruim ceva mai mult asupra acestui volum din 2013, care este unul absolut interesant prin ceea ce își propune. Și hai să spunem că autorul a avut inspirația de a și-l alege colaborator, în ghilimele, pentru demersul său pe un important personaj al Tătărăștiului, Baciu Ioni Îndrăicuț, care a fost ani de zile cantorul bisericii, diac, cum mi se spune în Tătărăști, și care a avut plăcerea și inspirația să scrie cântări ale mortului. Este un obicei care se păstrează pregnant în această localitate. Ar putea zice că se păstrează și în alte locuri, dar probabil nu cu aceeași constanță. Da. Pentru că, din păcate, cântarea mortului s-a convertit în iertăciunile pe care le spune preotul la capul mortului, care sunt cu totul, cu totul altceva. Și da, eu aș mai spune că mi s-a părut interesant trimiterea pe care preotul doctor Cristian Boloș, care semnează cu generozitate prefața acestei cărți, deci domnia sa face o trimitere la cimitirul Vesel de la Săpânța. Da. Și acolo lucrurile sunt puțin diferite. Sigur că ne putem referi la scurtele epitafuri care sunt pe cruce la Săpânța, dar în ele se sesizează o anumită doză de umor. De umor, sigur. Plecând de la concepția dacică, după care mortul trebuie să treacă în lumea cealaltă, vesel. Da. Să se întâlnească cu Ramosa. O notă de umor găsim și în și aici găsim în cântările antologate de Voicu și Chet și scrise de acel diac. Da. Dar în același context eu fac o datorie de suflet de a reaminti celor care ne privesc și ne ascultă că regretatul poet Vasile Tarța a avut două volume de versuri Hori Morților, se cheamă, ultimul apărând în 2005 și Orații Funebre în 2009. Dar spre deosebire de ce a făcut Voicu, care și-a asumat o misiune de a antologa, în cazul Vasile Tarța sunt creații originale, ținând cont de faptul că și el era un apropiat al bisericii și participa la evenimente de acest fel. Viorel, dumneavoastră a spus că vorba aduce vorbă. Vorbim despre Voicu Rusu, Voicu Șichet, mă scuzați, a doua oară când
am plăcerea de a fi cu doi voi cu emisiune și sper să am și a treia oară. Mi-am exprimat dorința prima dată și uite că mi s-a împlinit. Să dea Domnul. Spre voi cu Șichet aș vrea neapărat să spun că e un tânăr pensionar, așa cum îl numește distinsa doamnă Stella, soția. Așa. Și cred că această a doua carte s-a născut din prima. Da. Atunci i-a venit ideea, după ce a adus-o la lumină pe aceasta, Cântări pentru ultimul drum, sunt sigur că i-au venit în idei, în minte, idei pentru mai multe cărți chiar. Și aș sesiza un lucru. Spre deosebire de alte localități, la Tătărăși se întâmplă un fenomen. Nu există o monografie a localității. În schimb, sunt deja trei capitole. Primul scris de domnul Cearnău, cu referire în special la al doilea război mondial și luptele de acolo. Este mai mult o carte de amintiri decât o monografie în sensul la ceea ce obișnuim noi să numim monografie. Da, da. E un capitol. E un capitol. De acolo se poate extrage sfârșitul al doilea război mondial. Da. Iar cele două realizări ale lui Voicu sunt iarăși două capitole distincte. Și ce spuneați noastră că și în alte sate există obiceiul? Eu aș spune mai degrabă, și în alte sate au existat astfel de oameni. Nu știu dacă toți le-au șternut pe hârtie și dacă le-au păstrat, pentru că și la Terebești s-au păstrat în această carte 171 de cântări pentru ultimul drum. Multe s-au pierdut, chiar lui Voicu i s-a reproșat de Tătărăște, că n-ai scris despre bunicul, despre bunica. Da. Acum el a adus între coperțile cărții ceea ce a găsit. Și e bine că acel Ioan Silaghi, acel diac, le-a șternut pe hârtie. A fost inspirat să le și lase scrise. Că dar e inspirație. Dar n-ar fi fost suficient, dacă nu venea Voicu, să le valorifice. Acum, sigur că după părerea mea, acest obicei de la Tătărești s-a păstrat în primul rând datorită acestui rapsod care și-a asumat această muncă și, uite, răsfoind, sigur, eu am reținut și apelul pe care autorul face, zicând că dacă familiile mai dețin... Sigur că da. Sau își mai amintesc cartea... Cântarea poate, pentru... Da. Poate ce avea apropiat, da. Ediția a doua. Da. Dar totuși, hai să ținem cont, sunt 171 de... Sigur că dacă ne uităm, așa cum avem noi obiceiul tipicar fiind, vom vedea că există un anumit mod. Sunt anumite strofe, versuri care se repetă în structură. Și nu-i de mirare, pentru că... Și oamenii semănau între ei. Și destinele lor. Păi mai ales destinele lor semănau. Că cel care a trecut în eternitate în aceste producții își lua la revedere de la cei apropiați. Sigur că găsim aici și referiri la preocupările pe care le-a avut pe parcursul vieții. Este o anumită doză de tristețe care străbate, pe care o resimt apropiații celui decedat, iar în final nu este nicio mirare că versurile se repetă. Sigur. Pentru că sunt acele forme aproape identice de adio față de cel care pleacă. Eu chiar am spus și în cuvântul înainte în carte, că și eu, transcriindu-le acele versuri, la un moment dat aveam senzația că pierd timpul scriindu-le de fiecare dată repet copii, unele chiar le-am făcut cu copy-paste, că dacă tehnica ne permite. Dar am zis că dacă Băciucu Ioane, cum zic eu, a avut răbdarea să le scrie de fiecare dată la fiecare mort și probabil pe lângă ăsta 171 mai fi scris pe atâtea care nu se găsesc. Nu și s-au păstrat. Le-au scris probabil pe foi de hârtie sau pe caiete pe care
soția nu le mai găsit sau copiii, și atunci, și iar fiind adresate la o persoană anume, nănuca nu știu care, sigur că ar fi fost greu pentru urmaș să dau numai versurile care strict la copii sau la ei, care la urmaș. Atunci am zis că le transcriu așa cum le-a scris ea. Sigur că există o parte intimă de un fiecare, este o parte care... A fiecarei secvențe. Da, sigur. Dar ce mi se pare mie foarte interesant că un cercetător al locurilor poate să identifice foarte multe elemente legate de obiceiurile și tradițiile localității și din acest punct de vedere aceste cântări pentru mort, aceste cântări pentru mort nu sunt destinate numai familiei, ci întregii comunități, în general comunității, unde putem identifica, cum spuneam, tradiții, munca și așa mai departe. Și calități umane, metehne, sunt puse la zi și metehne, pentru că și ele sunt omenești, fac parte din viață. Chiar și pentru alea am mai primit observații la unii, că l-am scris, bine, că a fost mai așa, dar nu s-au supărat, deci n-a fost supărat. Și uite, aici este asemănarea care se poate face cu cimitirul vesel de la Săpânța, unde... Anotările mele de la partea de critică este mult mai pronunțată. Da, da. Chiar ironică. Eu aș vrea neapărat să îmi întăresc afirmația dinainte că întreaga regiune a Sătmarului avea acest obicei și să arăt un înainte mergător a lui Voicu și Chet, Dariu Pop, care celebra carte Mărturii strămoșești, are printre alte însemnări pe cărți vechi și un jelnic sau cântare la morți și întâmplarea face că dintr-un sat care vă este drag și dumneavoastră, domnule Voicu Rusu, din Terebești. Un jelnic scris de diacul Flore Bone la 1800 în 11 strofe. Dar vedeți, Dariu Pop l-a adus între coperțile acestei cărți. Sigur că și la Terebești o fi fost acel Bone, eu presupun că era prolific. Da, da. Dar nu știu dacă s-o fi păstrat. De aceea este mare meritul lui. Dar știi ce? Nu știu cât a fost de consecvent Florea Bone a scrie... A lăsat scris după el. Pentru că, vezi, obiceiul nu s-a mai păstrat. Dar nici la noi, la Tătărăși, nu s-a mai... Deci după moartea lui... Nici la voi nu s-ar fi încetățenit dacă nu ar fi existat Băciucul Îndrăicuț. Da, la momentul când el a dispărut, a dispărut și obiceiul. Deci nu mai este obiceiul acela. Știți ce am vrut să semnalez? Am în două cărțile, și prima și a doua lui Voicu, vorbesc despre lucruri, despre obiceiuri pierdute. Eu am fost la ambele lansări. Prima a avut loc în biserica, frumoasa biserică din Tătărăști, și am zis că citind cartea m-am întâlnit cu cuvinte pe care nu le-am folosit decât vorbind cu străbunicele mele. Am regăsit oameni, deci sunt cuvinte, n-aș zice pierdute, dar uitate. Au ieșit din fondul principal de cuvinte. Nu sunt folosite, dar au savoarea lor. Au savoare. Eu dacă aș fi făcut o emisiune despre această carte, o făceam numai în grai, să știți. Folosim cuvinte numai din... Și cred că amândoi eram în stare să... Să băsădim, nu așa. Să băsădim. Și nu v-ați fi bănuit că făcut emisiunea. Nu mi-aș fi bănuit în mod sigur, dar aici intervine o altă dimensiune, Viorel, și tu știi foarte bine. Zici, și ce? Și ce? Cui folosește? Și pe cât îi interesează? Vezi că asta este o treabă care și pe noi ne-a obsedat în câteva împrejurări.
știi? Da. Zici, domnule, ce facem? Folosim limbajul pe care îl folosește autorul, limbajul din timpul existenței sale, și apoi ne gândim ce ecou ar fi avut acel limbaj, da, în contemporaneitate. Știi că aici e diferit. Sigur că nouă, adică ție și mie, ne place și lui Voicu, savoarea limbii vechi. Da. Dar, din păcate, limba este un organism viu și... Da. Aș vrea să le evoc pe Constantin Noica de două ori. Întâi, se plimba prin Cismigiu și zice, domnule, uite cât s-a urățit limba. Zicea un băiat în fața mea că își așteaptă gagica. Sunt atâtea cuvinte frumoase să îți denumești prietena. Îi zici gagica. Și tot Noica, pentru a lămuri un sens al cuvântului rost, a făcut sute de kilometri. Undeva în jurul Dejului a auzit el că ar exista un sens necunoscut și a făcut acel drum. De aceea și tătărășismele lui Voicu sunt meritoase. Faptul că le-a adunat într-o carte. Sigur, cei de mâine au avut mai puține prilejuri să-și întâlnească bătrânii. Sigur. Sigur, dumneavoastră ați cunoscut bătrân Savuroș și îmi spuneați odată de un cetățean de etnie romă care se întoarce din închisoare și... Da, am și scris despre el. Ați și scris despre el. Acum suntem tot mai puțini, parcă. Și numeric, vedeți dumneavoastră. Și numeric, se împuținează. Și la sal, satele în special sunt foarte îmbătrânite, sunt puțini, au și mor. Din păcate trăiesc puțin mai intens la sfârșit de săptămână. Știi, pentru că... Atunci mai merg unii alții la gădină, cum facem și noi, cum fac și eu. Întâmplător cunosc situația din Tătărești și este aceeași ca cea din Terebești. Și din toate satele. Mai, generația noastră mai are încă nostalgia locurilor natale, dar, din păcate, ajung acolo doar la sfârșit de săptămână. Dar vorbim despre dicționarul de cuvinte din Tătărești. Da. Viața a vrut să mă apropii de Tătărești ulterior și bine, multe din cele consemnate de Voicu în partea aceea care mie mi-a plăcut în mod deosebit, dincolo de travaliul pentru partea de dicționar, să știi că multe din cele notate circulă și acum, ca și cum se întâmplă de obicei în folclor. Da, da. Știi? Și îmi amintesc de pildă de secvența aceea absolut savuroasă, când vine în localitate un preot nou, iar unul din bunicul meu, bunicul voi, moșul Lupu, îi spune, eu sunt foarte supărat pe dumneata, părinte. De ce? De ce v-am făcut? Dumneata o să fii cel care o să mă îngrop pe mine. Așa e. Deci iată, deci vreau să zic că multe circulă și acum în amintirea sătenilor. Încă ceva aș vrea să spun. Spune-vă. Voicu nu ar fi putut să scrie aceste cărți dacă nu-și iubea Tătărăștiu. Dar și el e unul care numai la sfârșit de săptămână merge acolo. Da, da, să știți că... Vara mă duc mai des. El mi-a propus niște drumuri prin județ, că îi place să vadă monumentele scoase la lumină, nu împânzite cu buruene. Da, da. Și zic, uite, sâmbătă. Păi, sâmbătă, zic, sâmbătă mergi la Tătărăști. Da. Sâmbătă, deci, e mai greu. Sâmbătă este, el nu este sătmărean, sâmbăta Voicu este tătărăștean. Dar știi... Cel puțin printr-o zi, totuși, uite, o zi din șapte o dă Tătărăștiul. Da. Dar eu sunt convins că într-o zi, după ce va încărunți și el, se va retrage la Tătărăști și va veni o zi pe
săptămână la satul mare. Să mai vadă ce e prin urme. Eu nu știu dacă ar fi bine sau nu să se retragă el la Tătărești. Ar fi bine pe de o parte că am avea și noi un prieten la care să veniți la Tătărești așa. Da, să mergem din când în când, dar nu l-am mai avea aici în satul mare, unde e foarte activ, prezent la toate activitățile culturale, dintre care pe unele le chiar generează și le susține și Și vă gândiți la Eroii Neamului aici, la revistă, și uite că am atins și punctul ăsta al emisiunii, vedeți? Da, păi da, de-aia ziceam că vorbă... Vorba duce. Vorba duce. Dragă Viorel, tangențial ai adus vorba despre o altă dimensiune a activității culturale pe care o desfășoară spre lauda lui Voicu Șichet, pomenind despre revista Eroii Neamului, o revistă importantă în acest nord-vest de țară, și propun ca în cele ce urmează să stăruim asupra acestei reviste, și eu aș începe prin a cita că Eroii Neamului este o revistă de cultură și educație patriotică, apolitică și neguvernamentală, editată trimestrial de Asociația Civică Tempora Satu Mare și Asociația Națională Cultură Eroilor Filiala Satu Mare, în colaborare cu Muzeul Județean Satu Mare, dar, hai să spunem, în colaborare cu o pleiadă de intelectuali, sătmăreni care... Și nu numai. Sătmăreni avem și nu numai, da, colaboratori care dau consistență acestei reviste. Și eu aș vrea să vă rog să insistăm asupra titlului acestei reviste, Eroii Neamului. Și aș porni de la faptul că, sigur, că eroii ai neamului sunt cei care și-au dat viața pentru țară. Cei care și-au dat viața de-a lungul timpului pentru țară. Și aceasta este partea asupra căruia coordonatorul revistei și colaboratorii lui insistă în mod deosebit și bine fac. Desigur că nu este cazul să îi reproșăm că revista nu-și extinde cuprinsul prin referiri și la alt gen de eroi ai neamului care tot pentru țară au făcut și continuă să facă lucruri semnificative. Dar să știți că în paginile revistei sunt și articole despre personalități care au făcut multe pentru țară sau pentru județul Satu Mare și nu și-au dat la propriu viața să moară pe front, cum se înțelege așa la prima citire a acestui titlu, Eroii Neamului. Tocmai asta vreau să nu se înțeleagă, că aici se vorbește doar despre cei care și-au jertfit. Asta este partea principală. Dar și... vorbind despre ceea ce realizezi tu ca cel care scrie constant și este normal să fie așa la această revistă, hai să spun că ai un ciclu de articole în care dezbați starea actuală a monumentelor și cimitirilor de eroi din județ. Ce părere ai despre starea lor? În mare, sigur că ea rezultă, dar dai în mare, în cea mai mare parte din comunele și satele, localitățile din județ, starea monumentelor și cimitirilor este bună.
Deci nu sunt... Sigur că aspectele negative le-am consemnat și le-am semnalat în revistă, am vorbit cu autoritățile locale să ia măsuri. În anumite situații chiar s-au implicat, de exemplu, la Ardud era doar o parcelă cu bordură de beton acolo, fără niciun însemn. Primăria a luat măsuri, a făcut un monument frumos. Deci sunt și de fapt asta a fost și rolul sau intenția noastră când am început acest serial cu cimitirile, ca să semnalăm acolo unde sunt de reguli și cei autorizați, cei implicați să ia măsuri. Școlile, și primăriile, mie, bisericile. Mie îmi place să cred că cele 17 numere de până acum au reușit să trezească spiritul civic, că la urma urmei asta este spirit civic, nu să-ți onorezi eroii și monumentele așa cum se cuvine. Spiritul civic în care face parte nemijlocit educația generală și în special a tinerilor generații. Vorbeați de eroi neamului. Sigur că noi, printre care mai ales tu, ești unul dintre colaboratorii constanți și... Cel mai constant. Și chiar contribuiți la editarea acestei reviste și este foarte bine să se procedeze în acest fel. Mă gândesc, de pildă, Viorel, la faptul că citeam în... Mi se pare chiar în ultimul număr că Hotoanul, de pildă, și atrage atenția insistent, se pregătește de o mare sărbătoare. Da. Da, și dacă îmi permiteți, pot să vorbesc mai pe larg despre ce se va întâmpla, pentru că chiar se va întâmpla. Scriam acolo de intenția ca anul viitor să se producă două evenimente de cinstire a eroilor la Hotoan. Se va pune o placă memorială pe casa în care s-a născut și a trăit unul dintre eroii sătmăreni din Hotoan, ai celui al doilea război mondial, Virgil Sălăjan, sublocotenent. Despre care am scris, despre este care un articol. Am scris în anul trecut, eroii neamului. Și în centrul micului sătuc de pe Ier se va ridica un monument dedicat tuturor eroilor. Și aici vreau neapărat să subliniez faptul că toate acestea se datorează unui suflet mare, un consilier local de acolo, Virgil Bocancioș, care sigur este rudă cu Virgil Sălăjanu, dar care simte pentru Hotoan și nu vreau să spun lucruri mari, dar ce spuneați dumneavoastră că sunt eroi în viață, acel om poate fi considerat un erou al neamului. Știți că în mass media și până și noțiunea de neam este puțin ocolită, puțin marginalizată, se folosește mai mult popor. Și nu știu, nici despre eroism nu cred că se vorbește suficient. Pentru că eu, dacă aș fi un profesor de istorie bun și știi să vorbești copiilor despre eroism, păi, cred că copiii ar veni și m-ar întreba, noi avem un monument aici, da, avem un cimitir, păi haideți să mergem să vedem cum arată și l-ar pune la punct. Și e tot un soi de eroism. Da. Acum, ați amintit de lista de colaboratori. Păi, în zilele noastre și să colaborezi la o revistă, constant, e tot un soi de eroism, pentru că voi cu abia găsește fonduri să scoată la lumina tiparului revista, dar minte să retribuiască colaboratorii. Eventual cu câte un produs, un strugure, un măr, un... Așa. De obicei se trece prea ușor peste anumite detalii care stau la baza elaborării unei reviste, indiferent de ce gen, și cu atât mai mult de genul acesta pe care și l-a asumat Voicu Șichet. Pentru că, în primul rând, o revistă trebuie scrisă. În al doilea rând, trebuie
publicată, trebuie editată, ceea ce înseamnă cheltuieli de bani. Și distribuția este o problemă. Și apoi vine distribuția. Lucrul ăsta, să scoți o revistă și totuși să ai o periodicitate constantă, o poți face, să zici că ești pensionar. Nu mai ești pensionar. Pentru că după ce ai avut bucuria de a aduce la lumină un număr, deja cred că te gândești la viitorul număr. La colaboratori, să le dai telefoane, să le... Mai ales ultimul număr când l-am scos, cel anterior a fost în septembrie la sfârșit și vreau ca numărul 4 din anul trecut să fie de 1 decembrie. Deci vreau două luni în distanță, iar pe cap oamenilor să dea materialele. Da, știi aici. Ce? A întârziat, dar nu foarte mult, acel număr festiv și chiar și lectura lui a fost foarte nimerită, pentru că a colorat într-un fel benefic sărbătorile de la sfârșit de an. Când lumea are mai multă vreme, citește. Am reușit să-l fac totuși înainte de 1 decembrie, când a fost simpozionul de la Filarmonică și s-a distribuit acolo fiecărui participant câte un exemplar și așa a avut o răspândire mult mai mare decât celelalte. Dacă ar mai găsi astfel de evenimente în care organizatorii să își permită să investească niște bani într-un număr de exemplare, să se distribuie, văd că ar fi un lucru, poate iau și alții exemplu când organizează manifestări. Da, dar dacă tot am vorbit despre asta, spune-mi ce îți propui pentru următorul număr. Următorul număr care va apărea probabil în martie. Avem 165 de ani, 75 de ani de la Unirea din 59. Chiar am vorbit cu colega lui Viorel, cu Marta, cu Corda. Găsit ceva în Teresa Maghiară din 1859. Deci... ceva inedit care să le publicăm. Mă rog, sunt... este ziua lui Eminescu, ziua culturii naționale, o să găsim. Și sunt rubricile tradiționale. Rubricile tradiționale. Și urmează jurnalul. Acolo unde am zis că poate mergem împreună și cu prietenul nostru, cu Ionica Sălăjan, în zona Santău. Dar chiar hai să, dacă tot l-am pomenit pe Ionica Sălăjan, care este un personaj interesant, un care cochetează cu poezia, în ultimul număr este o poezie închinată hotuanului satului și am înțeles că este un nepot al sublocotenentului Sărăgeanu, pe care hotuanul intenționează să-l sărbătorească anul viitor. Da, poezia se numește Întoarcerea fiului rătăcitor. Dintr-o scăpare a mea a apărut cu titlul Fiului risipitor, dar Ionica, să știți că este și un risipitor de talent. Da. Poezia a scris-o special pentru un eveniment care a avut loc tot la Otoan în toamnă. S-au sărbătorit 800 de ani de atestare documentară și cu acel prilej a citit în fața consătenilor săi această frumoasă. Apropo de aniversări, și în acest an se împlinesc 200 de ani de la construirea bisericii din Tătărești și mă gândesc, poate, nu știu când se va face manifestarea, probabil mai spre toamnă, poate reușesc să scot un nou capitol din monografia Tătărăștului, probabil cu biserica, o să încerc să caut la arhive și... Vezi, Viorel, este pilduitor acest sentiment pe care l-au fiii Tătărăștului față de propria lor comună. Și apoi, noi de acolo, uite, Voicu este un constant evocator al plaierilor natale, dar de numele Tătărăștului se leagă, de pildă, activitatea lui George Vulturescu. Da, e și din... un poet important... și prin ceea ce scrie și Vasile Sălăjan de la Cluj. Vasile Sălăjan sau Gheorghe Cormoș, care este un poet, după părerea mea, deosebit de interesant și îmi pare rău că
nu este cunoscut pe măsura talentului său. Exact, ca și Ionică. Da, da, dar acum ăsta e un alt capitol, să știți, din Tătărăș, cu personalitățile. Asta e de... Da. Personalitățile Tătărăș. I-am sugerat, o nouă carte. O nouă carte, voi că ar trebui să plătească pentru treaba asta. Nu, dar eu, ideea cu personalitățile, aveam să scriu o carte, dar nu cu personalități, adică cu toți locuitorii Tătărăștiului, numai că este aia, este mai greu, trebuie să îi pun pe consătent să mă ajute, că altfel... Și uite, îmi face plăcere să subliniez faptul că în continuare într-o localitate rolul preotului este foarte important. Absolut. Uite, din fericire, actualul preot din Tătărăști este un om de o cultură temeinică, în primul rând, vorbitor de mai multe limbi. Un bun cântăreț, un bun dirijor de coruri. Este, dincolo de asta, este implicat în activitatea culturală a satului, ceea ce contează foarte mult. Sigur că da. Deci s-a apucat acum de Crăciun și a adunat pe mai mulți tineri din sat care, fără pregătire sau ceva deosebit, nu au făcut un cor în adevăratul sens al cuvântului. De-aia au adunat acolo să... Și-au făcut un concert de Crăciun cu ei în biserică. Să-i mai adune, să-i cheme, păi, se poate aduce la biserică. Astfel mergeau la crâșbă. Anul ăsta l-a încropit, dar sunt convins că în anii viitori o să se probabil că în timp a reușit să selecteze pe cei care într-adevăr au talent și așa. Și e și legat de Tătărăști, că nevastă sa e de acolo. E nepoata Tătărăștiului și... Da, da, și legat prin fire văzute și nevăzute de Tătărăști. S-a nimerit așa. S-a nimerit așa să și fie. Ceea ce e foarte bine. Voicu, o întrebare absolut stupidă, care nu mi-a plăcut niciodată atunci când au pus-o alții. Ia spune-mi, pensionar nu ești, pentru că, vorba lui Viorel, nu poți fi în momentul în care ți-ai asumat responsabilitatea publicării unei reviste ca Eroii Neamului, dar totuși cum scrii altceva decât ceea ce scrii la... Cum lucrezi? Cât lucrezi pe zi? Nu pot să spun că am un program foarte strict așa de scris... Pentru că mai am și alte activități și alte sarcini, deci eu, apropo, nu sunt, eu așa le-am mai spus că m-au luat cu pensionar, zic că eu nu sunt pensionar, eu sunt ofițer în rezervă cu drept de pensie. Mai am, sunt și președinte la Asociația de Rezerviști și acolo mă mai ocup cu distribuția revistei Vitralii, Lumini și Umbre, scoase de colegii de la București. Da, de obicei seara scriu. Mai mult seara la calculator, nu mai scriu de mână de mult, pentru că oricum scriam foarte urât și noroc cu invenția asta. Da, am constatat pe autograful care mi l-ai dat pe ultimul. Scriu foarte urât și mai ales acum că nu am nici antrenament, scriu foarte urât. Cam noaptea scriu, deci noaptea, seara. Oricum la dicționarul ăsta, la cântări am lucrat foarte mult noaptea, că aveam liniște și... Știi ce mă gândeam apropo de cântările astea? Că poate ar fi de mare interes și partea lor muzicală. Că mă gândesc că astea erau cântate, nu erau sigur, recitate. Sigur, sigur, sigur. Deci astea se cântau, știți cum era înainte? La groapă. Nu la groapă. Deci înainte de a ieși cu mortul din curte, după ce se leau iertăciunile, și pe vremea aia erau sicrile, nu erau cu șuruburi, erau cu cuie. Și timp ce se băteau cu ele în sicriu... Momentul acela groaznic. Da, așa, cantorul sau diacul, cum ziceam, nu, el interpreta această cântare. Și până când se făceau toate demersurile acolo, se adunau coroanele, mă rog, le-au pe morși și puneau în căruță. Vezi că Uniunea Europeană s-a îngrijit să curmeze și obiceiul acesta, pentru că am înțeles că... Se face capelă și la Tătără, da. Da, morții nu mai voie să fie ținuți acasă. Se ducă la... În fiecare localitate deci, să știți, trebuie construit o capelă. Ce reticență este la mulți oameni din Tătărăști, am vorbit cu ei. Acum, pe mine să mă duc acolo, pe mine nu, pe mine de acasă să mă duc. Da, e firesc. Da. Mă gândeam despre ce voi vorbi la emisiune, aveam emoții, că nu m-am destul de subiecte și...
ziceam că cu un ochi râd, cu unul plâng. Am râs cu un ochi, am văzut că eu sunt un automat de lapte lângă restaurantul Transilvania. Și la orice oră din zi și din noapte poți să-ți cumperi lapte. Nu, și la mine în zonă este. Da, râd cu acest ochi, mă bucur. Dar plâng pentru că cumpăr de vreo 12, am cumpărat de vreo 12 ani lapte mereu de la o bătrânică, nu din Tătărăș, din Vile, Satul Mare. Și ea nu mai are dreptul să vândă lapte în piața mică. Nu știu dacă e bine, că ne expunem la riscuri. Bun, dar laptele care are o garanție de 2 ani și îl iei de la Real sau de la alt magazin, că ăsta nu mai există, e, o fi mai sănătos oare? Sau și... ouăle care le fac chineze, fac ouă da. Artificial. Și atunci, vedeți, încet, încet pierdem, uite, nu mai avem cântări pentru ultimul drum, nu mai avem lapte în piață, dar sunt convins că vom redescoperi, să știți, și laptele. Peste ani și ani o să-l vindem aici ca un, ceva, un aliment exotic în târgul din... Da, de produse, tradiționale. Da. Este... Se pierde foarte mult contactul cu satul. Asta este menirea cărților. Ele recuperează. Și păstrează pentru viitor, transmit peste de generații lucruri care se pot pierde la un moment dat. Știți că istoria e ciclică. Istoria este ciclică. Vom redescoperi. Bine, dar atunci cum rămânem cu constatări de alt gen? Mă refer la aceea că am aflat acum... Sunt convins că și voi că să trăiți bine n-a fost o promisiune, ci a fost o urare. Da. Dar acum suntem sigur în vremea urărilor, da? N-aș intra în tărâmul urărilor și în tărâmul astfelor. A celor care le pronunță. Da, pentru că eu cred că bine am făcut că m-am străduit. Deși am fost de foarte multe ori tentat ca emisiunea mea să n-aibă conotații politice, pentru că am ajuns la concluzia că aceste conotații de multe ori, în loc să atragă, au efectul invers. Da, bineînțeles. Și eu m-am străduit de cum am ieșit în rezervă de la vechiul loc de muncă. Mulți m-au, de la toate partidele, cred că numai de la UDMR nu m-au contactat. Nu Dar poate și ei, mă, așa, să intru în activitatea politică. Și am preferat să fac o revistă apolitică. Și mai ales după am început să fac și revista, am zis... Dar știi, acum, vorbind cât se poate de serios, o revistă de genul Eroii Neamului, cu tematica ei, riscă și a făcut foarte bine voi cu mențiunea că Eroii Neamului este o revistă apolitică, pentru că unde-și bagă politicul o asemenea tematică este greu să o ții departe de elementul politic și atunci lucrurile se complică. Deci cine vrea politică să stea la televizor sau să citească publicațiile care în mod deliberat au această... Rubrici de politică, da. Da, eu îndrăznesc să spun că Eroii Neamului face politică, face politica neamului. Este politica una, da. În sensul... Dar poate nu... De a promova interesele neamului. Da. Dar poate nu-i tocmai nemerit să zicem politica neamului. Păi, sigur că și-a pierdut sensul original, cuvântul politică, dar aici ar trebui să delimităm politica de politicianism, da. Ceea ce nu e rostul acestei emisiuni, cred. Nu, chiar că... Eu te rog totuși să... Vă rog să-mi o împrumutați atunci ca să mă simt mai bine vorbind cu ea în mână. Împrumut cu un reproș. Da, spuneți. Am participat la lansarea ei. Da. Era emisiunea plină de emoții inerente momentului și cred că tocmai de aceea, nu din alt soi de răutăți, a uitat să-mi scrii pe volum un autograf. Nu, să știți că am anticipat că o să facem emisiunea
și am vrut să fie proaspăt autograful. Acum te scuz, da, bine, nu. S-a scos. Da, dar într-un mod elegant, cred că... Te-ai scos, te-ai scos. Să știți că, nu știu, am scris și eu câteva cărți, dar poate, sigur, și că este cea mai proaspătă, dar parcă n-am avut niciodată așa bucurie de a scoate la lumină o carte. Pentru că este un instrument de lucru și Nae Antonescu a lucrat zeci de ani la aceste articole. Noi am lucrat cam un an de zile, așa, printre alte îndeletnișiri la servici. Că dumneavoastră știți, un bibliotecar face de toate. Da? Da. Că ați făcut și dumneavoastră de toate cât erați aici. Și sunt 61 de articole, cum spuneam, scrise în zeci de ani. Nae Antonescu, sigur, are 7 cărți scrise în timpul vieții. Niciuna însă nu era dedicată presei sătmărene. Ei bine, noi le-am strâns la oaltă. Le-a selectat, da. Le-am selectat, le-am făcut 3 indici, pentru că preocuparea lui, eu zic că așa impune, să ai 3 indici, să vorbești despre ziarele care sunt în carte, despre ziare, reviste, sigur, despre ziariști și despre localitățile care apar în carte. Sigur, lumea a primit-o cu bucurie, ați văzut că am avut o lansare foarte frumoasă, dar eu mă gândesc că în viitor va avea un aport la mai buna cunoaștere a presei sătmărene de altădată și a vremurilor de altădată, pentru că în presă găsești, sigur, atmosfera din alte vremuri. În special este vorba despre perioada interbelică. Nae, fiind născut în interbelic, format în interbelic, sigur că a avut o anumită pasiune pentru interbelic, dar el coboară și în cronologie și în secolul XIX, secolul XVIII chiar. Și cred că nu ne vom opri aici cu Nae Antonescu. Am mai vorbit astăzi de Terebești. Parcă văd că 3 localități am evocat. Tătărăști, Terebești și Hotoan. Toate niți dragi tuturor. Și sper să cartea să ajungă și în marile centre universitare din țară, în bibliotecile județene. Mai mult, nu vreau să zic mai mult, vorbește cartea de la sine și aș vrea să fie citită de cât mai mulți cititori, în special cei tineri, care nu cunosc așa bine vremea de altă dată, presa de altă dată și acum au un prim instrument. Aș cred că e bună și pentru cercetători, pentru cei care fac niște cercetări pentru perioada respectivă. Este cu totul altă dimensiune și o altă dimensiune importantă este a cunoaște și mai bine activitatea marelui cărturar care este Nae Antonescu, căruia nu numai județul nostru, ci România îi datorează foarte mult, mai ales pe această dimensiune. Vă mai spun un secret? Nu mai e un secret, dacă îl spun și spun și telespectatorilor. Aici sunt, cred, 61 de teme de licență, aș putea să spun. 61 de cărți. Vorba naște vorbă, cartea naște carte. Această carte naște cărți, să știți. Și este meritul lui Nae Antonescu. Și al vostru că le-ați adunat și le-ați spus într-o carte. Și noi mai puțin. Dacă n-ar fi exact fost, ca și la mine, exact ca și cu diacul. Rămânea Silanii acolo în podul sau undeva într-o ladă, uitate. Și... Sigur că este o bucurie pentru mine ca terebeștean să laud activitatea ta și a Marte Corda și a bibliotecii în general, care găsindu-vă pe voi vă folosește pentru a răspândi activitatea rodnică a lui Nae Antonescu. Și eu vreau să spun că vin întotdeauna cu emoții atunci când îți cer să poposim puțin în sala Nae Antonescu, unde sunt cărțile și obiectele care i-au fost
apropiate lui Nae Antonescu. Vedeți, a fost un mare cărturar, nu, indiscutabil, un mare profesor. Dar, privindu-i acum retrospectiv activitatea, cred că îl putem situa printre eroii neamului pe Nae Antonescu. Este exact ce discutam la începutul emisiunii. Și pentru că am înțeles că emisiunea se apropie de sfârșit, aș mai semnala apariția volumului Nașterea Aurorei a conjudețeanului nostru Vasile Mic și după informațiile mele, în perioada imediat următoare o să aibă loc lansarea acestui volum. Eu vreau să mulțumesc prietenului Voicu Șichet pentru prezența lui la această primă emisiune din acest an. Și mulțumesc pentru invitație. Și îți mulțumesc ție, Viorel, care vrând nevrând ești pus în situația să rămâi unul din colaboratorii mei permanenți. Și constant. Și ai revistă Eroii Neamului la fel. Și ai revistă. Vă doresc și vouă un an bun, un an rodnic, plin de realizări, care să fie mai multe decât cele din anul trecut, pentru că așa e bine. Mulțumim și telespectatorilor care au avut răbdarea să ne urmărească și să ne asculte. La revedere! La revedere!